Astăzi voi arăta ce am eu în geanta mea de școală, care este asta și e foarte grea. Bun, de obicei îmi iau ochelarii de soare pe care de obicei mi-i agăț așa, de mâner, adică de porcăria asta, cum se numește. Bun, o să începem cu buzunarașul acesta mic, în care îmi pun telefonul, în fine, căștile, și căștile sunt cu dop de ăsta, pentru că eu nu știu, ori am urechile prea mici, ori prea mari și nu îmi cap niciun fel de căști, adică nu-mi stau în ureche. Și mi-am cumpărat cu doape de astea, cu dopuri de astea, pardon, care îmi stau cât de cât. Și îmi place că sunt albe și aici sunt cu mov. E culoarea mea preferată. Bun, am gumă, bineînțeles. Ojă, în caz că mi se duce puțin oja să-mi fac. Bun, și acum începem în buzunarul mare. Fide, geanta o am de la din Misako. The Memory of Smell. În fine, inițial mama și-a cumpărat-o pentru ea și ea a spus că ei nu-i place pentru că e prea, nu știu cum, e prea, adică e prea mare pentru ea, adică nu știu cum să spun. Bun. Am 7000 de cărți și de caiete din păcate. O să le scot. Este revista pe care o citesc momentan, care nu contează cum se numește. Am acest deodorant sau parfum, cum vreți voi să spuneți, spray, poate. Acest deodorant care este de la Ushuaia, nu știu cât de bine se vede, și miroase a fructul ăsta, Rodi, da, Rodi. Ce fain miroase, toată ziua mă dau cu el. Am portofelul, e foarte lung, mi l-am luat din Anglia, de la Londra, când a fost, și scrie Have money, will shop. Chiar dacă e chestia de asta, gen, nu știu cum, mai veche, în fine, e foarte drăguț. Și înăuntru am porcăria asta pentru Carrefour, un fel de card, 2 poze cu mine și niște bănuți. Asta eram eu în clasa 1-a. Aveam părul scurt pentru că, nu știu, într-o seară mi-era greață așa și mama a zis să mestec o gumă. Și asta lângă mine până am mestecat-o ca să nu adorm cu ea. Și până la urmă a dormit și ea cu mine, lângă mine. Și eu aveam niște probleme cu polipii, că acum am operat. Și am dormit, am deschis gura și mi-a căzut guma. Și aveam părul lung ca și acum, cam așa, și mi s-a lipit în păr. Și nu că mi s-a lipit cam pe aici, ca să putem să tăiem, știu eu, până aici, dar mi s-a lipit pe aici și mi-a tăiat tot părul. Și asta eram eu în clasa 5-a. Dar acum am făcut bretonul și mi-a tăiat părul și nu știu, eram palid aici. Am ieșit foarte nașpa. Acum sunt în clasa 6-a. Bun. Să le pun asta în ordine ca să nu las răște prin cameră. Așa. După aceea deodorantul, pentru că nu știu niciodată când avem nevoie. Tănțicile mă ducească, așa. Chestii personale, în fine. Și un fel de trusă cu o cremă pentru păr, care am primit-o de ziua mea, parcă. Da, de ziua mea. Chestia asta, nu știu, un ascunzător de coșuri, o chestie pentru coșuri, un baton de ăsta, pe care îl pun pe coșuri ca să nu mi se vadă și între timp și ajută ca să dispară.
E de la Vichy. Nu știu cât de bine se vede. Nu știu cât de bine vedeți voi. Am acest luci de buze. 6 ml. E pur și simplu roz. E de la Avon. Bun, vale că nu se vede chiar așa de bine. Glassware Shine. În fine. Un balsam de buze. Care e de la un hotel, cred. L-am luat pentru că îmi place să țin suvenirurile așa de la hotel în baie. Îți dă tot fel de dușuri sau șamponere de la mici. Și logic stau eu o săptămână acolo, nu le folosesc și am șamponul meu și așa. Și nu știu, le păstrez așa ca un fel de amintire pe lângă vederi și poze și de astea. Păstrez așa. Bun, ăsta e un rimel, eu nu folosesc rimel, dar poate mai este o fată, o prietenă care folosește și nu îl are sau ceva de genul. E de la Belle. Negru 01. În fine, nu știu cât de bine vedeți voi, repet. O chestie cu machiaj și oglindă. În fine, cu machiaj și oglindă. În fine, eu nu folosesc machiaj. Dar că numai uneori. Dar, repet, poate mai este o fată care folosește și așa. Încă machiaj. Abia n-am de unde sunt, pentru că le primesc, așa știu, de la prieteni sau așa. Asta e un fel de... Habar n-am ce culoare e asta. Și n-am chef să mai citesc pe acolo. Asta e oglinda mea, cam veche. Aici avea o floritică de aia roz. Era foarte frumoasă, dar s-a dus. În fine, e oglinda. Și da, poate că ați văzut, filmez cu telefon pentru că nu știu ce are de camera, nu mai merge. O cremă de la Himalaya Herbals. Da, este Purifying Neem Face Wash. 15 ml, dar în fine. Nu le mai folosesc. O cremă foarte drăguță pe care am primit-o de la cea mai bună prietena mea. Nu știu cum faceți voi, dar eu uneori îmi place să fac schimb de lucruri cu prietene. De exemplu, ele spun: mamă, ce pereche de ochelari fain, de exemplu. Sau ce brățară faină. Și eu îi dau brățară și am dat în schimb machiaj sau chestii de astea sau creme elastice, chestii de astea. Asta făceam când eram mai mici acum. Asta este culețul meu magic. Normal îmi pun cercei aici. Nu știu dacă mai sunt cercei. Nu, cercei am aici în urechi. Dar am ceea ce am eu acum. Sunt biluțe de astea, mărgele. Nu știu cât de bine se vede. Și mărgelele astea, mi s-a rupt o brățară. Și uneori mai prind prin magazine chestii, nu știu, acidele, ca să-ți faci brățări și cu mărgele. Și dacă nu-mi plac mărgelele din cutia aia, poate am o brățară care mi se rupe sau nu mai folosesc și o rup sau dacă mi se rupe o brățară sau ceva de genul și le pun aici. Pleculețul mai magic, așa am numit. Mi-am primit când mi-am cumpărat 3 perechi de cercei, că erau dintr-un magazin unde totul era făcut manual. Și au fost puțin mai special cercei. Încă mai am de în fine, nu știu pe unde sunt, nu mai apucă să-i caut. Și mi-am cumpărat 3 perechi de cercei și a fost o ofertă. Dacă iei 3 perechi de cercei, evident îți dă dopurile de... În caz că pierzi dopuri, îți mai dă dopuri. Și am primit și soculețul ăsta în care mi-a pus cercei.
Bun, am o pilă și o unghieră care sunt set. Între ce care chestii de astea aici. Încă o dată nu știu cât de bine se vede, dar e foarte bună și unghiera și pila. Am primit-o de la taică, mi-a luat-o dintr-un Beko din Franța. El e șofer pe tir. Asta, nu știu ce caut aici. A fost de la un lanț și s-a cam dus vopseaua asta. A fost de la un lanț și mi-am luat numai lanțul, am dat chestia asta jos și mi-am pus alt culier de asta, adică alte mărgele de astea acolo pe lanț. Bun. Asta e o chestie pentru scoșuri de la Sebamed, Clear Face, Anti-Pimple Gel, și de la Sebamed, 10 ml, dar mai multe cutii. Cine știe când am nevoie la școală. Și mai am un fel de agrafă, dar nu e chiar agrafă, e mai mult ca un accesoriu. Nu știu, când îmi prind părul, nu știu cum, și mi se pare că e prea simplu, nu-mi place să-mi pun flori de remis, așa, să-mi sa capul sau o mămâie. Și îmi pun chestii de astea mici, ori, nu știu, nu e exact o agrafă, ca și agrafă nu ține bine părul, dar și o agrafă adevărată, un fel de clemă. Și cam atât. Bun. Dacă v-a plăcut această filmare, dați like. Și țineți minte, e primul video pe YouTube. Adică primul video postat de mine, care am avut, dar în fine. Și era la un spectacol cum cântam. Și dacă v-a plăcut, nu uitați să comentați. Și dacă cumva am uitat chestii pe care ar fi folositoare în viața mea de școală în clasa 6, puteți să-mi spuneți. Și știu că acum este vara, dar mă pregătesc pentru clasa 6 și poate sunt unele care știu ce mai trebuie în clasa 6 și chestii de genul ăsta. Și cam atât. Poate o să mai postez, nu știu, mâine sau poi mâine, dar nu cred, pentru că mâine trebuie să-l ajut pe unchiul meu să-și facă bagajul și duminică el pleacă. În fine, și probabil luni, sau poate chiar mâine sau poi mâine, nu știu exact, nu promit nimic, dar ne vedem în curând, probabil cu un haul sau tag sau tutorial sau, în fine, vedem noi. Vă pup! Pa!